Să dai proiecte de cât 3, 1 milion sau 2 sau 3 la toate satele din Republica Moldova cu toți primarii, pentru că sunt de la partid sau din altă parte, iar să nu rezolvi niște găuri foarte mari care există în digurile de protecție, asta îmi pare o irresponsabilitate penală din punctul meu de vedere, pentru că trebuie să conștientizez aceste lucruri. De ce? Vom face în scurt timp o evaluare foarte clară, vom veni în fața Ministerului, în fața Guvernului și în fața cetățenilor și ei o să ne spună foarte exact cum trebuie să prioritizăm resursele pe care trebuie să le cheltuim, astfel încât într-un an, maxim 2, riscuri de genul inundații, diguri sparte, de exemplu lacul Ghidighici este un monstru care ne privește cu ochii deschiși din partea de vest a municipiului Chișinău și în momentul în care decizia politică nu se ia ca acolo să fie alocați bani astfel încât să fie securizat municipiul Chișinău de acest colos de apă care stă peste noi, colos, știți, cu picioare de lut, se spunea. Iată, este un colos cu picioare de lut, pentru că un picior deja e rupt, unul e șchiop și e o problemă foarte mare acolo. Și nu trebuie foarte mulți bani ca această problemă să fie rezolvată. Și noi trebuie să rezolvăm această problemă.